Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Un nou episod, așa cum v-am obișnuit. Aici sunt eu, după cum mă vedeți, cu Toroia, Stevie. Și iau niște sand acum, că na, după cum știți de episodul trecut ne-am apucat să luăm niște sand pentru geamuri. Și Teo pe undeva prin mine, nu știu ce face. Vrea să ia niște diamante. V-am promis episodul trecut că vrem niște diamante. Diamante o să luăm. Nu, Teo? Da. Bun. Acum hai să ne apucăm să luăm niște sand. Așa. Deci dacă din episodul 2 nu luăm diamante, efectiv, degeaba am făcut seria. Hai că degeaba am făcut seria. Episodul ăsta putem să-l ținem și o oră și cred că găsește într-o oră, nu? Da, da, așa tot. Bă, 17, hai că mai am încă vreo câteva. Așa pe aici. Ne pare rău că am făcut videoclipul trecut așa de lung, dar 30 de minute, na. Ce vreți? bine, Da, 30 ca la de minute început, fără ca la editat. început. Ce? Fără editat, bă. Fără editat, exact. Cu editat, cred că, na, o să vedem. No, bine. Abonați noi n-avem încă. Sper să avem. Când vom avea primul nostru abonat, păi promit O eu. să scriem pe o foaie ca să-l ținem minte pentru Exact, totdeauna. exact. Asta o să fie. Primul nostru abonat o să fie scris pe foaie. Probabil primul nostru abonat o să fie un cont de-a meu, dar asta nu contează. Tot va fi scris. Tot va fi scris, exact. Dar primul abonat oficial o să-i spunem mulțumesc și o să-i dăm, o să-l scriem pe foaie. Cum o zis și Teo. No, bine, acum dă să pun așa niște Păi semne. stai la cât la ce ieri sunt. Bă, dar vezi că e Sara. Vii? Nu, sunt în mine. Și eu ce fac? Stau așa? Și pierd vremea? Nu știu. Supraviețuiește. Dar nu pot, că n-am geamuri. Acum fac niște geamuri. De-abia vine al doilea geam. Hai mai repede. Ascult niște... Bă, dacă vin niște scheletroni pe mine, mamă, ăla am fost. Păi, dar mă optic că nu găsesc nica, mă. Și aud lavă și mi-e frică să nu cad. E, cât level ai? Am 4. Ei, eu sunt mai fain, am 5. Mai șmacăr. Păi dacă tu mi-ai curat tot Iron, adică ai luat XP-ul de la Iron. Dar de unde știi? Păi mi-ai zis. Ți-am zis că s-am luat Iron-ul, dar nu știam că te gândi la XP. Bun, îl mai las. Nu știu, hai să fac și eu un târnăcop de Iron, ca să-l avem. Băi, aproape mi se duce târnăcopul de Iron, hai că mai minesc cu Păi dar tu ce ești prost, minezi cu ăla de Iron? Că n-ai cum să eu, mă. ai atât de mult Iron, ești bogaș, nu știu eu. Fac așa niște sticuri. Bun, acum... Ue, dar se târnăcop. găsește greu diamant. Se găsesc greu diamantele Era la astea. 11. Vezi că era la 11. Eu că-s la 11, eu sunt la 13. A, păi du-te la 11, frate. 1, 2. Aha, Acum sunt auzi la zombie. 13. Hai mai Sunt repede. la... Nu. Stai ce? M-a văzut unul. Oie, mai trebuie să mai minez jos. Aha, m-a văzut Zombie. unul. M-a văzut un zombie. Gata, mă, sunt la Ue, 11. ue. Hai. Ei, ești nesămțit. M-a văzut un zombie. Și ce? Și dacă vine pe mine, ăla am fost. Aia e. No, băieți, ăsta, nu știu, e cel mai greu moment. Nu știu, chiar pentru voi dacă credeți e cel mai josnic moment, dar pentru mine e cel mai greu. Mi-e frică. Au venit! Bă, Și un spider! Ăla. Am fugit. Hai. Na, oh. e Teo. Teo, tu-ți mi s-a spart și toporul. Băi, ești rău, bă. Bă, Nu, mi-ai mai făcut- venit unul. Nu, că eu ies. Nu, că eu ies. Nu, mor. Să mor tu. Cred că mor. Băi, Teo, de ce ești Da, așa de da. nesimțit? Ce ți-am făcut? Nu, că eu mor. Am murit. Băi, Teo, de ce ești așa de rău, frate? Dar ți-am spus să vii. Eu n-am geamuri făcute. Da, frate, ce nesimțit ești? Aveam 6 level. Pe vezi, acum nu mai ai. M-a spawnat acasă. Nu, marș.
Eu parcă vezi Dar că n-aveam mor, lucruri. Bă, unde mi-s lucrurile? Bă, aveam târnăcop de iron. Unde-i? Nu spune că mi l-a furat ăsta. iară. Nu, mi l-a furat zombiul. Doi, Da, sunt mort iarăși. Bă, dar unde mi-s itemele? Ai pus tu pe server să nu să... Când mori să nu mai ai itemele? Nu. Hai mă, vin odată să ne culcăm, că sunt zombie în casă. Păi, bine, imediat. Stai să găsesc diamant. Dar mergeți de aici și lăsați-mă în pace. Luați. Luați. Vă place? Nu vă place? Aha, iar și-a murit. Băi, Teo, ești nesimțit. Hai, veniți pe mine. Hai, că eu fug. Bă, ești prea Caterinca, man. Dar n-am ce să le fac, frate, mi-e frică. Așa, îmi crepe pe mine. Eu fug. Alerg ca un dement. Hai, veniți ei. 4 zombie pe mine. Fă-te zi. Văd că ești întregit. Bă, și nu mai am târnăcopul de iron. Nu-l găsesc. Aha. Dacă vrei să faci eu unul, mă. Da, dar aveam târnăcop de iron. Aia este. Aveam 12 iron. Nu mai ai. Dar cum, tu ai pus așa pe server, mă? Nu, n-am pus nimic pe server. De ce aș pune? Atunci cum de? Hei, nu mă prindeți. Băi, mi s-au dus toate târnăcop. Bă, pe ce apeși ca să vezi durabilitatea? Ca să știu dacă pot să mai minez puțin. Alerg. Că mai am doar pe ăsta de iron. Am avut... Care dai, mă? Care dai? Băi, m-am blocat. Da! Să mor. Da, că m-a lăguit ăla, spiderul. Tot spiderul. Mă scuzați de vorbă, dar tot spiderul, mătii. Băi, deci nu mai pot. Dau rage, ești nebun? Deja din al doilea episod. Că tu ești nesimțit. Dacă se uite Bă, dar pe ce apeși ca să vezi durabilitatea? Zi-mi și mie. Nu știu, frate, nu știu. Durabilitatea la ce? Ca străiesc, nu știu pe ce apăs. Nu, durabilitatea la Nu arme. creepy, Da. nu. Zi-mă pe ce apeși ca să vezi durabilitatea, că știu Dar că nu era un știu. buton. Pe F3 poate vezi acolo? Sau nu e acolo? Nu pe F3. Nu pe F3. Nu, dacă se uite Enderman-ul ăsta la mine, ăla am fost. Tu trebuie să te uiți la el, bă. A, Ca da? să vin. Bun. Da. Nu mă uit la dâns, să mă uit în pământ. Dar spider ăștia sunt rapizi, ei. Deci am făcut, cred că 5 oară o call a casei. Hai, dat, fă-te zi. Hai, veniți ei, hai, prindeți-mă. Nu știu de ce, dar simt că o să găsesc niște diamante. Cum simți? Ai simțul diamantelor, ce ai? Nu știu, bă, dar simt că o să găsesc. Dacă nu găsesc, încă jumătate de oră și găsesc. Eu simt că acușă ori mor, ori nu știu. Deci, tot Ori cireadă... mor, ori nu mor. Una din două. Deci, o cireadă întreagă de mobi pe O mine. cireadă, stai seama. Aha, scheletron. Fug. Hai, prindeți-mă. Hai că nu sunteți așa Așa. de buni arcași. Hai, na. Scuzați băieți că numai asta puteți vedea, dar prostul de Teo s-a dus să mineze și altceva n-am ce să fac. Să face zi. Nu tu l-ai, Doamne, te iubesc. Hai mă, nu mai pot să sar. Nu mai am hunger, nu mai pot să alerg. Nu. Dacă vine unul pe mine, l-am fost acum. Efectiv, dă seama că eu acum am rămas cu atât de puțină durabilitate ăsta de iron încât spar cu pumnul. Ești prost? Piatră. În loc să vii Nu. acasă când... frate, serios, că nu. În loc să vii să mă ajuți pe mine, că eu aici mor, tu stai și n-ai o treabă, dă-ți iau niște sand. Promit că asta e ultima oară când mor. Cum ar fi să mai mor odată? Nu o să mai mor. Nu cred, diamante. Bine, bă. Cum ai găsit, mă, diamante deja? Diamante, bă. Bă, ești nebun. Mă jur, uite. Bulan... Ai spus că n-ai târnăcope. Păi săpam cu pumnul. Păi și cum l-ai luat, dacă ești cu pumnul? Păi săpam cu pumnul ca să salvezi durabilitatea la ăsta de iron. Ah, Mamă,
Nu cred că nu cred că pot să le iau pe toate. Da, câte ai? Am 4 până acum. Păi, te întorci acasă, în primul rând. Îmi dai niște mâncare, că-s mort, aproape pe jumătate. Dar cred că am mâncare. Nu știu, dăm. Bine, Bine, mă. frate, dar Gata. de ce slug? 6 diamante. 6 diamante, ești nebun? Bă, 6. sluguiește locul ăsta, what? Pentru că suntem departe, cred. Nu, într-un loc, mi s-a lăguit, efectiv. Hai că mă întorc acasă. Bine, mă, 6 diamante. Nu, îs lăguit. What the f... Bă, dar cât am minat, ești nebun. Stai că intru din nou. Nu, că ceva se întâmplă. N-ai cum. În sfârșit, ce-i lăguit așa? What? Aha, locul ăsta e lăguit, what? Băieți, cred că am făcut ceva. Colțul ăla e lăguit. Și nu o zic doar pentru atenție, vorbesc serios. Hai că vin acasă. Bă, Oh, dar man. de cum de mi s-au dispărut toate itemele? Eu asta nu înțeleg, Să mor tu. M-am Câți- blocat singur, ca prostul și trebuia să îmi folosesc ăsta de iron. Vezi că dacă mor, nu cred că mai ai iteme. Da. Content de calitate, cum s-ar spune, cu Teo. Uite, așa sunt gamerii profesioniști, nu, Teo? Așa nu? Își lasă prietenii așa la nevoie. Ue, pentru diamante, Da, Teo, pentru deci diamante, mor. da. Ce faci? nimic. Bă, ești rău, mă. Oh, un zombalău. Sper să te mori. Ue, s-ar putea să mă omoare. E bun atunci. S-o Ue, mă omoară zombiul. Dați-mă că am diamantele la mine. Gata, l-am omorât, nu mă mai omorât el. Dacă vă întrebați de ce nu vedem ce joacă Teo, este pentru că Teo are un calculator atât de bun încât nu poate filma cu dânsul. Vezi că e un paianjen, vezi că e un paianjen pe casă. Dar dă-l, frate, că toți au fost aici, tu trebuia să vezi ce e aici. Tu trebuia să vezi, au fost măcel. Închide. Doamne ajută. Ia du-te în colțul ăla, te rog. De ce? Du-te. Bă! Te-ai blocat, este? Ce cu locul ăla? Nu înțeleg. Băi, stai. E lag M-am acolo, blocat, nu știu m-am ce. blocat. M-am blocat. A, Bă, m-am blocat. pentru calculatorul lui nu-i trebuia mult. Gata, ăsta a fost și Teo. Calculator bun, bă. Tu ai, iată, e cel mai bun, bă. Alerg ca un dement. Stai, bă, nu pot mișca. Deci băieți, asta a fost tot episodul. De ce, mă? Uitați-l pe Kill Boss-ul. Uite ce bărbiți are. Am spus că o să am skin de data viitoare, promit. Episodul viitor. Gata. La calculatorul lui Teo știi ce trebuia să facă? Eu dat vreo două bucăți și gata, el și-a revenit. Hai că da. Nu ești chiar așa, mă, chiar pot. Bă, dar numai dacă n-am multă viață. Bă, mai trebuie un Crezi sand. că eu am... Mă bătut un zombie, crezi că mai am eu? Am 3 vieți jumate. Bine. Trebuie de spart ăsta, ai cu ce să spargi, că eu n-am nica. Băi, da, extrem de... Da, colul e a meu, dacă-l iau. Este. Ai un sand cumva? No. Mă duc eu să iau atunci. Băi, nici nu pot să alerg ei. Ia și mie o mâncare ceva, bă, că n-am. Deci trebuie să-ți fac screenshot să vezi. Deci, stați așa. Ăsta e un cal, nu-l omor, că el e pașnic. Găina, tu, o, ce faci, o, găinușa, o. Ia vină, încoace la tata. Na, omor, te omor. O, gata.
Tot cum mănânc așa Păi, îți fac un crudă. diamond pickaxe și ce să mai fac? Ce să mai fac Dar din câte diamante? diamante ai? Mai am încă 3. Poți să-i păstrezi, nu-ți trebuie neapărat 2 diamante Am pickaxe-uri. păstrez pentru enchanting table. Exact. Îmi fac vreo 3 Oh. pickaxe-uri de iron ca să fie. Bă, îți trebuia să facem și niște fermă. Niște fermă. Ah, ok, faci tu? Dar nu acum, Acum tot n-am mai fac eu. încolo. Episodul viitor promit că fac fermă. O să ne apucăm de fermă, nu zic acum pentru că nu cred. Că trebuie să mă apuc și eu de... Îmi trebuie un sand. Un sand. Asta e că am zis că mă duc după sand și nu m-am mai dus, ce proces. Alerg ca un dement. Mă, tu l-ai, doamne, și după mă duc să fac niște armament. Îmi dai niște lemn, că nu mai am lemn. Mi s-a dus, nu știu. Mi s-a dus târnăcopul, mi s-a dus tot până a murit. Nu știu cum. Mai am ceva lemn, vină. Dăm niște lemn să-mi fac și eu o armă, ceva. Unde? Stai acuș. Vin. Bă, mă, vino Mă duc spre să mai casă. mor. Vino spre casă, măi. Uite-s aici. Steve bossul. Hai vino un pic. Unde-i... Bossul, A? nu înțelegeam chel bossul. Ei, și Kill Boss ți-am mai zis și Steve Boss, nu știu cum vrei să zic. A, mă, unde-i furnasul? L-am spart. Unde-i? L-am spart. Păi și pune-l, mă. Dar nu-l pune deasupra chesturi. Bă! Ce- Ei. Na. Că n-ai cu cine, n-ai cu cine. Și nici n-am, dar las că... Bă! Da. Pune-l aici într-un colț. Pune-l în colțul ăla. No. Pune-l în ăla. Bă, nu fac și, bă. Măcar dropează Băi. el. Dropează. A, Bă, gata. Aha, gata. Nu mă mai duc. La depărtare. Pune-i trof... Bă, Bă, n-am multă viață, ce nu înțelegi? eu. Bă, dar nu mai da! Pune niște col și colul meu și cu sand. Să fac ultimul geam. Ei, de ce ai pus doar 2 col? Restul e meu, mă. Dă-mi tot colul. Ba nu, că aveam și eu. Eu aveam 19. Și ai pus 2. Ah, să chiar tot. Ăsta e, da. Cum 17? Am avut eu 17? M-am furat ăla cu 2. Eu? Da. L-au luat deja. Și încă unul nu știu ce. Gata. Mai trebuie să omorăm niște Nu mai am animale. nimic la mine. Ah, știu pe ce s-a dus. Ce? Unul era deja consumat pentru atunci când am spart furnace. Doar că l-am spart și s-a dus și sursa de energie. Ah. Ei, ce cauți albinul, ei? Cine s-o dau? Ieși. Trebuie să închid ușa. Trebuie să mă duc după niște animale. Bă, am găsit diamante, episodul ăsta e Deja gata, perfect. e perfect. deja am făcut și... Deja nu putem face clickbait, mă. Nu putem face clickbait. Exact. O spun în thumbnail, am găsit diamante. Teo a găsit diamante. de Uite, fapt. cu caps lock. Pune cu caps lock, mă. Da. Mai omor o oaie, 2, pentru niște mâncare. Vin un coci. Bă, poate mă mai duc, poate mai găsesc încă. Mai du-te, na. Și episodul ăsta o să fie Dar un nu, pic mai după aia scurt. iară comentez de ce mă duc. Ba nu, că deja am apărare. Mi-am pus sticla, gata, ok. Ia, păi, are apărare. Și cred că și eu o să mă duc să minez. Te duci? Da, cred că o să mă duc. Episodul ăsta o să fie de vreo 15 minute, 20, cam așa. O să fie mai scurt decât celălalt. Pentru că aici nu prea avem ce să facem. Da, Deja am episodul făcut ăsta deja ne-am atins scopul. chiar Și, extrem de rapid.
Da, datorită lui Teo, oricum, episodul viitor o să facem o fermă de animale și din asta, de fân și așa mai departe. Și după, cred, pe viitor o să începem să căutăm un sat sau ceva de villager. Ce zici? Da. Poate în episodul 3 reușim să-l găsim. Eu zic până când e ok. Am reușit destul ok chestia, adică nu foarte multe, dar na. Din început, Ar trebui să facem altă casă curând, pentru că colțul ăla lăguit cam strică. aha. Nu, dar nu Bă, mă nu. de acolo. Bă, dar ce se întâmplă, bă? Să spun, iau sticla asta. Pun mai întâi carnea de porc. Băi, am reușit, am ajuns. Aha. Nu. Bă, gata, nu mai e lăguit. Pune. Hai că nu mai e lăguit, poate la tine, că îți merg cu frame-urile alea de pe minus. Pune Băi, stai puțin, torța s-ar putea să nu mă mai auzi, s-ar putea să nu mă mai auzi. De ce? Să-mi zici dacă mă mai auzi. Nu știu. Da, Teo s-a dus. Nu. F în chat. Teo e mort. O bucurie. Gata, sfură în sfârșit, opa. M-am dus, aha. N-am murit, mă. N-ai murit? Mă aud? Mă Da, mă, auzi? te aud. Genial, bine, mă. De ce ai făcut? Mi-am scăpat telefonul. Da, deci microfon atât de profesional youtuber e Teo, încât are pe post de microfon telefonul. Și PC-ul, ia zi ce PC ai, ia zi. Bă, Ia zi ce PC ai. Nu mai da mine. nu știu ce PC am. Atât de profesionist youtuber e Teo. Și aia întreabă ce PC am eu. Nu știu, tu ai un căcat de PC tu. Eu am căcat de PC. Tu zici, mă, eu am placă video, bă, nebună, mă. Și eu o să am... Da. O să am. Când o să zboare porci pe Minecraft, atunci o să ai. O să fac eu să zbor. Îl aruncăm. O să facem să zboare, dar PC-ul tot nu o să apară. Hai că... Hai că... Foarte amuzant. Ne culcăm? Da. Bă, o să mă mai duc eu și o să minez, să caut niște iron și așa mai departe. Cât level ai? Cât level ai, bă? 4. Eu am 7. Oh, mă duc la zombiul ăla, că e un zombie. Bine, du-te. Oh, și 2 creeperi. Nu, carnea asta o iau cu mine, îmi fac o târnă cop. Am de. Oh, nu, bă, mi s-a blocase la început. Shit. Ai murit? No, nici mi-am luat damage. Băi! M-am speriat. O să pun carnea asta aici. Și cobblestone, și colul ăsta aici, cobblestone. Și mă duc să minez eu în partea mea. Stai că trebuie să-mi fac și eu niște câteva torțe. Și o să începem să minăm și noi și să găsim și noi niște Vrei diamante. să mergem în est? Nicu, să mergem în est. Pentru? Stai la, bă, știi ce? Eu mă duc acum să caut satul. Nu te dă, mă, nu, episodul viitor. Că facem prea multe într-un episod. Episodul viitor. Ok. Bine, mă duc să mai iau lemn. Ok. Episodul viitor, eu îmi fac aici într-o parte undeva să minez și eu. Ai că Nu minez știu. aici. Ce să facem? Mă. Bă, ce să faci? Ce să mai facem acum? Eu mă duc să caut și eu niște diamante dacă găsesc. Faci acum mina? Tu faci mina? Da, mi-o fac pentru mine. Ce? Bă, stai, bă, Nicule. Mersi. Cu plăcere. Mă duc să-mi pun la făcut iron-ul. Măi, abonaților, dacă o să fiți pe viitor și dacă vă uitați la acest episod, să știți că Teo nu e așa de rău. Uitați, mi-a dat un târnăcop de iron. Poate el nu e așa un youtuber profesionist, dar e bun.
Măcar bun dacă prost e. Asta da. Aha, am dat de o peșteră. Băi, Sper un să mori. Enderman. Un Enderman blocat. Nu mă uit. Bă, Au uite de văzut? la ele în ochi, ca să scap de ele. Nu, că m-am căcat pe mine. Nu, că sapă altundeva. Gata, nu, dă-te. Nu mai, gata. Blochez tot. Asta e cam o torță acolo. În caz de vă întrebați, pentru mine o torță e scumpă și nu risipez eu așa. Auzi, Bă, am m-aș ceva. duce după le. Să fac ceva, un grajd. Un fel. Păi da, o să facem și fermă de animale, dar un pic mai încolo. Păi nu, vreau acum să văd ca să văd câți pui putem să luăm. Cam 9 ouă. Da. Ai 9 ouă? Da, Bă, da. da, ci drept o să avem nevoie și de găini. Și o să avem nevoie de vaci Ouă. și oi. Am putea, da. O să avem cât din fiecare. Direct Avem. iron, bine. Ai găsit iron? Am găsit, da, câteva iron. Mm. E bun. Ok. Bun. Mamă, Asta e de YouTube ferme să să fac fac. jos. Viitor. Am? Câte ferme o să fac pe viitor? Da, tu cu fermele le rup, păi. Bă, mai ții minte câte ferme am făcut atunci când aveam... Mă abonați, nu știu, mă, zile și tu. Că tu, ca să știți, Teo, în trecut el făcea ferme, rupea tot. Vezi? În rest de rupea, el rupea animale, adică în două. Și avea vreo două animale. Și alea nu făceau pui pentru că erau castrate. Tot Teo le-au castrat. Și toți se întrebau, bă, dar de ce nu fac pui, mă? De ce nu fac pui? Și spun, bă, dar tu le-ai castrat, mă, omule. Și spune, a, da, dar eu mă jucam cu ele. Și spune, ce Aha, iarăși de altă peșteră am dat. Tu l-ai, domne, cred că e aceeași. Aha, am fugit. Nu, niciun bre, am plecat. Bă, dacă ce lăguit, ui. Ca să înțelegeți ce pisi bun are Teo. Nu mă, partea aia e lăguit. Băi, să lăguit și ușa, ești Da, Stai să fac atât am aici putut mine. mina, eu sunt cam mai fricos așa de felul meu. Am Eu găsit nu. niște iron, uitați. Asta e ironul lui Teo, dă să-mi fac și eu un furnace. Pam. Da, și el, cred că faci pe colul meu de nou. Punem aici. Colul n-am luat deloc, acum nu. Și... Ia mă, hai să vedem câți pui. Niciunul. Deocamdată niciunul. Da, E bun, mă, nu avem niciun pui episodul ăsta n-ai mai sărăcăcios așa, dar cam atâta. Atât sărăcăcios. Atâta Teo Paz, nu? Teo, uite-te la mine. Ce, mă? Bă, m-am lăguit, mă. Atâta Paz, nu? Da. Noi vă zicem o zi bună și ne vedem data viitoare. Adică cum dansez. Hai, pa, pa! Hai, pa.